Într-o lume în care adevărul cu greu se simte, e mai ușor să vezi sau să citești printre cuvinte. Distrugem tot ca demonii printre cele sfinte și o facem fie că e preț de doar câteva clipe, ca mai apoi să regretăm când repercursiunile sunt resimțite. În zile luni sau ani cine le simte? Întrebarea e care se simte. Nu mă simt constrâns să o spun, mă simt nevoit, ca atunci când vomit și alin durerea cu un plic. Nu te poți minți la infinit, că ce faci tu e bine. Ia un șervețel și șterge lacrimile sau căcatul de pe bărbie. Până nu-ți faci rău și nu-ți dai seama cât bine îți poți face răul, te cam atrage, în sensul că îți faci rău și ție îți cam place. Îți rămâne decât să-ți dai seama singur. De asta pot să te asigur, doar nu te aștept să fiu eu chirurgul care înlătură răul într-un mod sigur, nu? Diferența dintre adevăr și informațiile trucate probabil stă în volumul aprofundărilor din informațiile verificate. Adevărul e mai dureros decât pare, dar numai că rănile necesită timp pentru vindecare. Iar în timpul în care omenirea se adaptează la schimbare, trucurile lor mor înainte ca ochii lor să vadă evoluare. Plus diferențe de varietate în cantități oscilante, de bariere și hopuri care necesită timp ca să fie traversate. Liniile sunt de mult trasate, doar că tu te afli sau afli prea târziu, fiind mereu în spate. Și nu-i vorba de cortină, spectacolul e pe terminare, cine se înclină